Bine, ne-am regăsit. Miresme în poeme, Silvia sa. Ne-am salutat iubite, altarele tăcerii, o trecere hăinală și visul amânzării. În aripate vise din rouă s-au desprins, iubirile celeste în roșu prins. Murind ca să le nască în versul argintat, în lacrimi colorate de pasul încălțat, să picură trăirea și în vers și șapte brade, ultimele crescute, în taie ce smarale. Am salutat iubite, în fratul viorii, prin glasul de pată de sunetul culorii, pe malul gândului, parfumul amintirii, prescrie obsesiv cuvântul dat, iubire. Pe colțul țelul albastru ne-am rătăcit în doi, să cerem astăzi timpul cea mai frumoasă oră. Vom aștepta colonii în valuri agitate să împărtească lumea cu clipile întărate. Ne-am salutat iubita, în clipele de ieri, ne-am îmbrățișat amurgul, acolo în temături. Îmbracă un alb din gânte crisanteme, să aștem pe dragul nopții, miresmele în poeme. Nu-mi sigur. Aura copa mea, în cel jurul, în șarfele se vin noi. Iblant, îmi spui că sunt frumoasă, că-ți topește surusul meu, orice ce vorbi, că inima îți bate nebunește, doar de mă apropii pasul și te miri de slăbiciunea care îți curge în vene, ca un torent de când îmi recunosc. Îmi spui că în primăverile poeme, în gândul tău, de când am apărut. Că-ți înfloresc magnolia albastră, pe același ram de cântec iar și la, și că-ți dorește următoarea noastră. Dar cel mai mult din toate îmi văd sta cu ochii mei, ca râma visătoare. Abia găsesc cuvinte și-ți șoptesc că-ți voi pune visul de picioare, fiindcă și eu. Te-am iertat, Angelina Nădejde, cu replica de la a lui, cu replica lui, Marian Cotro. Cum să-ți mai spun că tăcești de dor când asfințitul trec fără de tine? Mă chinui cu tăcere de mântior și pot al meu mământ să facă mine. Sunt umbra celei care au fost cândva iubită, adorată, mâncă în toate. Mâinea mea că azi vrei altceva, scripi în ochii, de tine se vorba. Am strălucit cât timp tu m-ai iubit, dar depărtări tecute te-au furat, te las să pleci. Devine absolvit și pentru totdeauna. Eu nu te mai iubesc, căci nu-ți mai văd în ochi scripiri de stea. Nu despre asta îți mărturisesc privirea mea în golul tăcerea mea. Absența mea din mântul tău din doi, doar umbra ta pe umărul de meu stâng și de bărtări născute pe noi pe care le-am luat să le trăim. Curând din zori, când visele acum și în roa rece la cădea o sta, cum să mă pierd tăcut, fără să spun ce lasă în urmă, ce-i fața mea. Știu că plecând în dor am strănesc, lăsând răspuns de ceea ce mai vrea. Și numai mie îmi spun, nu mai iubesc,
căci nu-i mai văd în ochi scrubiri de stare. La mine Elena Nicuricea, necând, am spus, plouă. Plouă. Cerul și-a trimis îngerii să ne spere sufletele. Vocea lor m-a trezit la viață. Liniștea m-a străpulgerat și te-a izlăit. Îți face loc dintre amintiri. Încerc să se recompun chipul cu lacrimi din vise. Înțeleg că amintirilor este sete de prezent. Cu speranța cerului te-a visat fericirea cu vina pământului de a-și ascunde într-unte braț de iubire. Sufletului este sete de tine și-a inventat ploaia. Lacrimile nu sunt ochi. S-au întors în suflet. Marius Iulian Zinca, deci pe tine nu te-am mai spus de mult. Perseide. Cad stele într-un șir luminos din senin, în noaptea între luna, fără nicio bătaie de cap, își apropie fața de pământ, învăluat de ape rupte de ce orăbastru. Ziua în care drumul întoarcerii în matcă a sufletului e deschis. Da. Stele căzătoare străjuiesc faleza din universul meu. Prinde mână. Ascultă muzica inimii cum ne înalță. Mai sus. Tot mai sus. Pașii noștri devin aripile zborului de cuprins în iubire. O viață negăsită. Și Perseidele dansează. Bogdan Stăicescu, iarăși, un poet pe care nu l-am mai văzut mai mult. Curcubeul limpede de priviri. Amestec vederii în minte, halucinații tăcute cu atentate, toate cu izmul nahal, îndesate de timp, departe și în urmă de mine, acolo unde versează timid, tăcut, ecoul al mișcării, plutitor între stâncile indiferenței, falsa gingășie a temerilor. Este acea simptomatică stăpânire a detestatelor amintiri din învălmășarea clipelor pierdute, o învăluire a vârfurilor vieții cu prea mult ocul, cu o dominantă lipsă de mine, ce-ar putea pătrunde sinergic între proteile dure, dezlănând sufletul de amintirea curcubeului ce s-ar colora în amestecul limpă de priviri. O refugiată rază de soare prinsă în coridoarele fierbinți ale unei stipse trăiri, încă obligată să moară să se zlănislească diafane de albe, atingere de infinite. Amestec vedenii în minte, ca și cum realul cu mine s-ar juca, pierzându-mi mie cu teamă peste fața adevărului, ce-mi sfătuie sufletul să accept acea zidire în timpul timpului, atât tunurilor tristeții ce de mult au auzit. Da, am să închei cu visul alb, vis alb de Otilia Cazimir. Aș vrea cu tine să mă duc departe, înapoi în nord, sub cerul de opal, când gheața mării clare se desparte în locuri pluritoare de cristal, desfășurând culorile spectrale, s-ar înălța deasupra noastră ca un vald dintre aurului boreale de curvă, de aur și smarante. Banchiza albă ne-ar aștepta în față covoară de omăt inoculat și în adăpostul mic răscobit în gheață, amar de un foc de spirit denaturat. Din lang, larga în părăție de zăpadă, s-ar aduna fantasticul norod al nopților polare să ne vadă urci alb de vată, foce mare de rod.
iar când natura în soare nou e și când văzucul nu mai e opac, într-un bazin de sticlă argintie a lăcării o glină un leac. Acolo alba și calma albastră, m-aș duce în ziua de zi să mă scadă și cât ar fi de frig, iubirea noastră m-ar face să mă chinu când e cale. Dragii mei, deci, astăzi, te revedem. Că atunci ca de obicei, uitați pe găvorbă, păstrați urma frunzei de aur, pe piept, de turnii, mai văz, o să vă doresc multă sănătate.